Vede și în față arată deosebit, adică eu personal n-am mai văzut niciodată așa ceva. Când ești în Turcia și trebuie să dai prioritate la baloane în loc de mașini. Facem și un pic de off-road. Am scos Duster-ul în off-road. De asta ziceam să nu mergem prea aproape de prăpastie aici de margine, că s-ar putea să nu mai avem cu ce merge înapoi. Bă, dar ce urât să uită toată lumea la noi, ceva n-am făcut bine. Mă pregăteam acum să zic că e accesibil la merge fără nicio problemă. Au, crezi că trecem? Așa arătăm la o lume întreagă ce șoferi adevărați suntem. Gabriel, nice to meet you. Foarte frumos aici, zici că ești în curte la cineva. Da. Efectiv ai intrat și... Bun venit în cel mai frumos loc din lume. Bun venit în Capadocia. Locul în care te trezești dimineața și faci 1.000.000 de poze. locul în care baloanele cu aer cald plutesc pe cerul răsăritului, creând un peisaj de poveste. Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. E incredibil, incredibil de frumos, n-am cuvinte. Balonul de aici chiar vine foarte aproape de noi. Ne-am trezit la 6 dimineața, sau 6 jumate, nici nu știu cât a fost, să facem poze, foarte, foarte multe poze. Acum s-a cam dus, a ieșit soarele, nu se mai vede la fel de frumos, dar tot. Ăsta colorat așa în dungi, a urcat din partea cealaltă, după aia a coborât aici, gen mai lasă câte o tură de turiști, mai ia una, se oprește din stație în stație. Ce praf s-a lăsat pe partea de jos, acolo unde se încarcă, se descarcă probabil baloanele. În zona asta unde suntem noi cazați, fiecare locație are terasa ei, deci practic cam asta e highlight-ul, cam asta e chestia care o așteaptă toată lumea, zborul cu baloanele sau să-și facă poze cu baloanele. Știi ce îmi place la micul dejun turcesc? Ai foarte multe opțiuni de măsline, vezi? Cel puțin 3-4 și ți-a dat pâine ținută la cald, frumos. Ți-e foame, Cristina? Oh my god, cum sunt măslinele astea. Deci pepenele ăsta galben e cel mai gustos pe care l-am mâncat vreodată. Clasa 1. Ne-am cazat la un hotel mai diferit față de ceea ce găsești de obicei în Capadocia. Ne-am cazat la un hotel care nu e în cave, nu e în stâncă, dar sincer nu dezamăgește, arată chiar foarte bine. A păstrat foarte multe detalii, e cu travertină neumplută în interior, cu piatră făcut pe exterior, foarte cochet și foarte curat și arată foarte bine în camere, foarte modern. Să nu mai zic ca o pisică albă și o pisică neagră. Aseară am văzut pisica albă, acum vedem pisica neagră. Probabil astea sunt mascotele locației. Sincer, e foarte intimă cazarea și de dimineață când am ieșit pe terasă eram doar noi. Deci din punctul ăsta de vedere am putut să ne facem poze cu baloanele din toate direcțiile și din toate unghiurile. Cum ziceam și acum, terasa e doar pentru noi. Adică am închiriat o terasă privată, gen. Voi credeți că la baloanele astea care încă n-au aterizat, au plătit ăștia mai mult? Sau probabil s-a rătăcit, nu mai știu unde să aterizeze? Ca să înțelegeți, deci nu le-a ajuns de la 6 dimineața până pe la 9, ei mai trebuie să facă câte o poză, câte o piruetă. Astăzi vom merge să vizităm văile Capadociei sau văile din jurul satului Goreme. Sunt foarte frumos sculptate și arată de poveste, cu culori, arată, sincer, cum se vede și în față, arată deosebit, adică eu personal n-am mai văzut niciodată așa ceva. Și o să încercăm să căutăm cel mai bun loc pe unde să vedem mâine dimineață baloanele. Recunoașteți bestia asta verde? Asta ne duce peste tot. Când ești în Turcia și trebuie să dai prioritate la baloane în loc de mașini. Păi uite că oricum și ălalt așteaptă. Să ne urcăm și noi în el? Ăsta e balon de o persoană, mă. Vezi ce coș mic are? Am intrat pe teren mai accidentat puțin.
Ce, cu POS-ul direct, achizi, 150. Autobuze 150 de minibus, ATV, automobil normal 30 de Turkish lira. Scurt și frumos, pac, a scos POS-ul, ai plătit, ți-a dat bonus și sănătate. Fără evaziune fiscală, fără nimic. Exact, foarte fain. Și cu ATV-ul, dacă vreți să vă umfleți de praf, e o activitate perfectă. Uite, și ca aici, dacă vrei să călărești. Dar călăritul și mersul cu ATV-ul erau ieftine, gen 20 de euro. Uite cu cortul. Ce e mișto, se trezește dimineața din cort, pac, vedere spre vale încolo. Vrei să ne dai senzații tari, eu zic să oprești mai repede. Că așa ceva nu vreau să testez. De asta ziceam să nu mergem prea aproape de prăpastie aici de margine, că s-ar putea să nu mai avem cu ce merge înapoi. Bă, oare de ce se numește Love Valley, Valea Dragostei, mă întreb? Nu știu. Lăsăm imaginația să vorbească, nu? Ai văzut ce căciulițe au? Da. Ce a putut să facă natura în 60 de milioane de ani? Toată zona asta a fost o zonă vulcanică, au erupt vulcanii și peste ani cenușa și toată magma, sau nici nu știu, cenușa asta care s-a întărit, a fost erodată și arată cam așa. Dacă se vede în față, au campat cu mașina și cu cortul, efectiv, e cortul în spate și te trezești dimineața și nu știu dacă trebuie să plătești ceva ca să campezi cu cortul, au lăsat ceva mizerie, sincer, pe aici. Chestia asta cu nu-și adună gunoiul după ei și plasticele astea nu e deloc ok. Place maxim Capadocia. De mult o aveam pe lista noastră să o vizităm și chiar nu ne-a dezamăgit. Frumos. Nu ne-a dezamăgit deloc. Și am văzut doar un răsărit frumos, niște baloane și o singură vale momentan. Ideea e că le poți lua și explora la pas. Noi am venit sus pe platou să le vedem de sus, dar se văd cărările. Cred că 2-3 km, cam așa sunt. Și se poate merge frumos și te plimbi efectiv printre formațiuni. Șoferul săptămânii, s-a urcat Diana la volanul Dusterului și vrea să plece cu frâna, să facă o întoarcere aici cu frâna de mână. Spuneți că nu e superbă mașina asta. Adică eu m-am îndrăgostit de ea, așa cum o numesc unii coteț. Ziceți echipa fantastică, cum vi se pare Love Valley? Drăgăstoasă. Faină și plină de praf. Bă, la câți viespi au pornit după noi, aș zice chiar și viespoasă. Facem și un pic de off-road. Am scos Duster în off-road. Bă, da, sunt ceva șanțuri pe aici. Am venit un picuța mai în față și am văzut copacii ăștia împodobiți cu oalele astea din lut, în care ei își fac un fel de tocăniță de carne cu legume, tocăniță de vită. Ar trebui să încercăm și noi asta, nu știu cum se numește exact. Îi ziceam lui Cristina, ea să meargă cu poneiul, sau ponelul, cum vreți să-l numiți. Îl cheamă Ialcin pe ăsta mic și eu să merg cu căluțul. Fiecare merge după gabaritul lui. Și Marius a zis că el se simte bogat, el o să meargă cu Camila. Au câteva zone din care să-ți cumperi câte ceva, o cafea, un suc, o atenție. Și se pregătește aici și faimosul suc de rodie din Turcia. Cristina și-a comandat unul. Pac, îl bagă la presă, nu sare nimica. Uitați cum curge tot. 250. 250. So 150? Oh, sorry. Ce simpatic e domnul de la caserie. A fost 150 de lire, vroia 250, am zis, nu, 150, nu. Se răzgândise. Acru? Acru? Mama, am gustat și eu, wow, nu știu cum să zic, bine, mi s-a părut amar. Te trezește. Da, nu știu, cred că cum strivește și boaba aia din rodie, sămânța, mamă ce amar e. Ia, e un gust aparte, acru, amar. Ce vă mai place pe off-road? Când aveți semne de interzis peste tot cu mașina și noi le ignorăm? Dar sincer te duc în cele mai frumoase locuri. Am terminat cu Love Valley, mergem cu Valea Dragostei, mergem spre Valea Roșie acum. Bă, dar ce urât se uită toată lumea la noi, ceva n-am făcut bine.
Păi n-aveam voie să intrăm cu mașina. Cel mai probabil. Te faci că nu știi și mergi în continuare. Sincer, cea mai bună opțiune aici e fie că vii cu mașina personală sau să-ți închiriezi mașina, că altfel e complicat să mergi la toate astea dacă nu. Poți să-ți iei tururi, că am văzut că sunt diferite opțiuni de tururi să te ducă la toate astea. Dar mergi cu grup mare și îți dai seama, trebuie să stai, așa e mai convenabil să-ți închiriezi mașina. Și bănuiesc că o zi, două nu sunt așa de scumpe să le închiriați. Am văzut foarte multe mașini Renault 12 care seamănă, sunt aceeași chestie ca Dacia noastră Break, dar multe. Mari fani turci aici în zona asta a mașinii Renault 12. Valea Roșie e mai scumpă decât Valea Dragostei, aici am plătit 50, în partea cealaltă am plătit 30 de Turkish lira sau lire turcești. Da, noroc că m-am uitat că era să calc pe cuțul. Ajunserăm și la Valea Roșie, dar noi speram ca să putem cumva să ne ducem mai mult cu mașina, că am văzut eu pe undeva că au mers unii cu un camper van și am intrat mult mai mult undeva mai sus pe platou, dar sincer habar n-am, să ne uităm pe Google Maps un pic. Mă pregăteam acum să zic că e accesibil merge fără nicio problemă. E accesibil cu orice mașină, dar chiar acum m-a contrazis dâmbul ăsta. Dar arată bine tare pe aici, printre stâncile astea. Astea sunt cheile Goremeului. Crezi că trecem? Facem plângere la Google Maps dacă nu. Da, dacă ne-a dat ruta asta. Urcăm și cu spatele, cum să nu. Așa arătăm la o lume întreagă ce șoferi adevărați suntem. Bă, e frumos pe aici, adică chiar e frumos să vii. Păi și mai înaintăm? Nu cred că mai înaintăm, de aici pe jos. Ziceți, ne mai încadrăm și pe cărarea aia? Eu zic că e prea îngustă. Cam aici am ajuns. Am găsit niște mașini aici parcate și am zis că dacă sunt oameni ăștia parcați aici, o fi bine și pentru noi să parcăm. Sau e bine și pentru noi să parcăm, dar se vede că e traseu, că e marcat acolo în față. Se vede pe bornă că e marcat. Oamenii ăștia au plecat, dar nici măcar nu s-au uitat pe Google Maps unde mergem, cum mergem. Să mai iau încă o baterie, că mi s-a descărcat bateria la cameră. Să vedem unde avem a doua baterie. Și acum să vedem unde mergem. Dacă o fi drumul bun sau nu. E bine, mă, sau nu e bine? Intram și cu Duster-ul pe aici. Crezi că intram pe cărarea asta cu Duster-ul? Păi nu degeaba se zice că Duster-ul intră oriunde. Mai greu cu ieșitul. Găurile astea făcute în... Da, uite, dar pot să cred că... nu. Da. La unele, da, pare că se poate intra. Auzi, Cristina de Șerpi a renunțat la aventura ei. Nu s-a echipat acolo răspunzător pentru așa ceva. O să vii la vale ca Suleiman. Cine, mă? Magnificul. Cum ziceam, păcat că nu te-am prins pe cameră. Ce ai pățit, Cristina? Ce ai pățit? Era să iau o căzătură exact ca în filme. Te împrăștiai un pic aici, la Capadocia. Poteca asta nu arată ca și cum ar duce la o cafenea. Hai să vedem, Gabriel, unde ne duci? Dar ideea e că nu s-a mai uitat nimeni la hartă dacă mergem bine sau nu. Ok. Am vrut să văd dacă chiar știi unde merg. Bă, acum gustăm și noi un pic Aventura? din cărările astea, potecile astea. Unde e? Că se aude vorbăraie. Aici e undeva. Aici merge, cred, nu? Cred că pe aici mai repede. Unde era? Pe aici e, mă. Dar hai să ne mai uităm o dată pe hartă. Ai zis tu bine, Cristina, că astea sunt cheile Goremeului. Am găsit și cafeneaua. Am, că l-am găsit până la urmă pe domnul cu cafeneaua. Aici avem iarăși suc de rodi. Mervit. Yes.
Maria. Nice to meet you, Nice to Maria. meet you. You? Gabriel. Gabriel. Gabriel, nice to meet you. E foarte locală toată situația aici. Ai văzut radioul ăsta care se încarcă solar? Și aici cu scăunelele astea, uite gutuile. Că zicea Marius de gutui. Foarte frumos aici, zici că ești în curte la cineva. Da. Efectiv ai intrat și asta e, te-a primit în curte. Ai și grădina lângă cu ardei, are roșii, are căpșuni acolo jos. O cepuță. Am comandat un suc de rodie de aici. Acum încercăm sucul de rodie de pe peste tot. E cumva acrișor amăruit, dar e bun. Chiar te obișnuiești cu gustul. Aici e mai mărișor un pic păhărelul față de cealaltă locație. Hai să vedem cum e sucul. E mai bun aici sau nu? Bă, sincer e mult mai bun ăsta decât celălalt. Vă dau și vouă să gustați, vorbesc serios. My God, ăsta e bun. Păi aia zic, nu e la fel de amar, e mult, mult mai bun. Poate că e mai coaptă rodia? Trebuie să ne retragem cuvintele, adică primul pe care l-am băut nicio treabă n-are cu ăsta. Asta e foarte bun, da. Sucul de rodie chiar e bun, adică vezi, înseamnă și de, adică contează foarte mult și de unde le iei întotdeauna. Da. Adică sănătate. Foarte frumoasă locația și e chiar aici, la baza canionului. Cafeneaua se numește Mezghendir Valley Cafe și chiar merită o vizită. Puteți să veniți cu mașina destul de aproape. Nu știu, cred că am făcut 5 minute pe jos și e foarte frumos. Chiar și distanța de 5 minute pe care o parcurgeți merită efortul. Da, deci 4 ceaiuri, 2 ape, un suc de rodie și multe alte adiții ce ni s-a mai adus la masă. Au costat 30 de lei. Cred că 210 lire turcești sau ceva de genul. Mama, a început vântul, a dat câteva rafale, mi-a intrat nisip peste tot și în ochi și în gură și în urechi. Acum, dintre toate astea ce le-am văzut până acum, dintre toate văile astea, cred că favorita mea e Valea Dragostei. Arată, nu știu, mult mai interesant. Arată bine și astea, adică te poți plimba pe aici, te poți duce la, cum se cheamă, formațiunile astea, poți intra prin cave-urile astea pe aici, se văd în față. Și aici arată frumos, te poți plimba liniștit, poți merge pe aici, să intri în ele. Și aici chiar se mai văd urme de frescă, cel puțin pe partea asta. Mai sunt câteva rămășițe de la picturi, par religioase, da, frescă religioasă. Se văd formele. Probabil a fost o biserică. Aici, sincer, nici n-am plătit nimic, am intrat fără să plătim. Acum nu știu dacă am luat-o noi pe drumul greșit sau cum am intrat, dar n-am plătit nimica. Asta e prima vară la care am fost și n-am plătit nimica. Bă, eu sincer încerc să mă urc aici, să văd dacă pot să ajung, pot să intru aici. Hai să sperăm că nu-mi rup gâtul. Are ceva aici, niște urme unde să pui piciorul. Și cum te urci, mă, sus? Păi n-ai că te urci aici și după aia acolo sus nu mai ai cum să te urci. Mă, că ești vreo pisică sau vreun Spiderman. Bă, cumva apare cioplit, adică are gaură acolo sus. Cineva probabil a reușit să urce. Și la fel și cealaltă din față pare cioplită. Eu mi-am comandat poteriul ăsta, l-am mai văzut oricum la multă lume, care se face undeva la 4 ore, habar n-am, probabil că oamenii ăștia l-au deja pregătit. Cel puțin ăsta care l-am luat eu, e vită cu legume.
Acum să vedem și cum e, că acum la show ăsta bine. Hai, Cristina, zine cum e. Mă așteptam să fie mai fragil decât e. Nu mi se pare grozav, sincer. Da, verdictul meu final ăsta nu e neapărat, cel puțin de aici, de unde l-am luat, nu e neapărat ceva ce aș mai mânca a doua oară. Da, dacă ar fi să-i facem așa un review, șef kebab ăsta nu a fost grozav. N-a fost scump, am plătit, n-a fost scump nici ieftin, am plătit 1980 de Turkish lira, 4 persoane. Am pornit un pic spre zona asta mai centrală a orașului, zona mai frumoasă. Și arată destul de interesant, cam așa ceva. Că noi la cazarea noastră cumva stăm la capăt, la ieșirea din Sătuc, oraș, am zis oraș, acum îl numesc și oraș. Sătuc! Și ca să ne bucurăm de un apus la înălțime, am venit aici. Marius bucurându-se de singurătate. Caira Rooftop pentru cel mai frumos apus și pentru cea mai bună muzică live.